Ce vrei, în fiecare zi se întâmplă asta? Salut, Bere de Power, salut, salut. Salut, Balaban, salut, salut. Oh, mamă, câte inimi mi-a luat. Dacă aveam 25x aici, îl nenoroceam. Salut, Blaga! Salut, Ionut! Bro, am fumat și spigări. Băi, eu nu fac la fel. Tu cred că mă imit? Salut, Mutule! Ce mă al dracu ce leagă la 5x, mă, bulangiu, mă? La 25x nu făcea așa, mă. Dar ce să zic? Salut, Cristian Radu, salut, salut! Bă, dacă ăsta pe bune, n-are și el repetări, frate. Deci dă repetări.